Echipa de handbal Energia Târgu Jiu reia seria meciurilor oficiale miercuri de la ora 20:15. Gorjenii vor da piept cu Steaua București, echipa aflată pe ultima poziție a clasamentului din play-out, dar care este la egalitate de puncte cu Gorjenii. De acest meci depinde activarea în continuare a Energiei în prima ligă. Suntem obligați să strângem puncte, acum nu mai avem voie să facem pași greșiți, de aceea meciul de mâine seară de la 8:15 este un meci foarte, foarte important. V-am spus, are o încărcătură aparte pentru că atât noi cât și Steaua știm că este un meci foarte important, iar victoria îți dă armoral pentru următoarele jocuri, care sunt la fel de importante ca și acest joc. În meciul cu Steaua va intra și jucătorul Paul Giotoiu, care vine după o accidentare. Chiar mă bucur că am reușit să mă recuperez oarecum înainte de termen și voi încerca să mă aduc aportul la echipă. E un meci destul de dificil, am în vedere circunstanțele situative, importanța acestei situative. Da, este un meci dificil. Bine, noi am ajuns aici, are o încărcătură destul de mare, mai mult morală, zic eu, decât fizică, dar consider că suntem mai bine pregătiți ca ei. Jucătorii Energiei știu că nu mai există loc de greșeli în meciurile următoare dacă vor să rămână în Liga 1. Fiecare meci de acum înainte trebuie tratat ca o finală oarecum, deși sună ca un clișeu, dar chiar așa este. Este un meci extrem de important și chiar cred că nu mai trebuie să facem pași greșiți. Sunt convins că, deși încrederea în forțele noastre acum ca și grup nu este așa cum ar trebui să fie din cauza meciului pe care l-am pierdut, dar sunt convins că putem să câștigăm acest meci. Meciul cu Steaua se va disputa miercuri la Sala Sporturilor din Târgu Jiu, începând cu ora 20:15. Intrarea va fi liberă.